Ajunsă la 8-a generație, Porsche 911 continuă să vrăjească pasionații de automobile sportive, așa cum au făcut-o și la debutul acestui model. Prezenta generație, construită sub denumirea internă de 992, este în fabricație în acest format încă din 2019, așadar are deja o vechime relativ importantă. Mașina se asamblează în două configurații distincte, totul spate și mai nou pentru viziunea Porsche cu tracțiune integrală. De asemenea, pe 992 îl poți achiziționa cupe, targa sau cabriolet. Toate motorizările ce le găsești montate pe 911 sunt de tipul Flat Six, așadar boxer, cu două bancuri, cu 3 cilindri pe fiecare parte. Acest lucru este foarte util pentru o mașină de sport, deoarece ține centrul de greutate foarte jos, mai ales că greutatea se află pe spate și aduce după sine un caracter profund supravirator pentru mașină. Motoarele pot fi atât aspirate cu cilindrei de 4 litri, cât și supraalimentate cu cilindrei de 3, 3,6 și 3,7 litri. Versiunile ce au cilindria de 3,6 litri vin de asemenea și în format mild hybrid, să mulțumească întrucâtva reglementările de mediu. Acestea au de asemenea la bord și un motor electric cu magnet permanent și sincronizat. Se înțelege că acesta are mai mult un rol de booster decât să ofere tracțiune pe distanțe lungi. Cutiile ce echipează noile versiuni ale lui 911 sunt fie manuale cu 6 sau 7 rapoarte, dar și DCT-uri cu 7 sau 8 viteze. Versiunile hibride au baterii litiu-ion destul de reduse ca și capacitate, 1,8 kWh, însărăcite pe lichid ca să poată face față unor cereri de curent intempestive și brutale. Pentru partea de șasiu și direcție, Porsche oferă o soluție relativ clasică, având direcția cu pinion și cremalieră, iar trenul din față este echipat cu o suspensie MacPherson relativ obișnuită. Pentru spate s-a optat pentru sistemul Multilink, probabil cel mai bun tip de suspensie care există în prezent. Sistemul de frânare este bineînțeles pe discuri ventilate, altfel nici nu ar putea fi vorba, ținând cont că vorbim de un automobil cu pronunțat caracter sportiv. Astfel, pe Porsche 992 ai la dispoziție de la 380 de cai putere, dar poți ajunge și la valori demențiale ca 701 cai putere. Bineînțeles, asta în funcție de versiunea aleasă. La fel poți spune și despre cuplul oferit, care are valori de camion și pornesc de la 450 de Nm și merg până la chiar aproape dublu, respectiv 800 de Nm. La ce ai putea avea nevoie de o astfel de forță, asta ar cam fi foarte greu de răspuns, însă ele sunt acolo să-ți mângâie ego-ul și să te scarpene bine în portofel. În aceste condiții, nu mai mire pe nimeni că Porsche 911 actual poate atinge 100 de km în doar 4,5 secunde și asta în versiunea cea mai slabă a sa. Pentru iterația Turbo S, această valoare coboară până la 2,7 secunde, așadar de mult nu mai este o mașină normală, ci una foarte asemănătoare cu una de Formula 1, însă scăpată pe stradă. Așadar, așa cum l-am cunoscut, Porsche 911 a fost și a rămas același monstru brutal și periculos pe care îl știam de la nașterea sa. O mașină dornică să te lase fără permis, o mașină care este totdeauna în căutarea unui pilot. Și chiar dacă multitudinea de sisteme electronice o protejează, totuși trebuie să montezi în spatele volanului un om care știe ce face și are experiență suficientă pentru ca mașina să aducă doar bucurie și nu și o tragedie. Iar ca întotdeauna, Porsche 911 va aduce multă bucurie celui ce o deține și sigur, în compania ei poți să ai parte de cele mai frumoase clipe pe care poate să ți le ofere viața.